Iată 3 motive pentru care să alegi Scala Sopor, un dezvoltator de încredere, calitatea construcției și o locație în continuă dezvoltare. Scala Sopor este cel mai nou proiect marca Scala Development. După succesul proiectelor precedente precum Scala Center și Scala Frunzișului, compania continuă să investească în dezvoltarea de locuințe de calitate. Scala Cetate din Oradea și Scala Sopor adaugă un nou capitol în succesul companiei. Standardul de calitate al construcției Scala Sopor se reflectă în utilizarea materialelor premium și a tehnologiilor inovative. Pereți dubli din cărămidă cu interior de vată fonoabsorbantă, membrană fonoizolatoare pe pardoseală, izolație termică cu polistiren de 15 cm și fațadă placată cu clinker. Location, location, location. Localizat la doar câteva minute de baza sportivă Gheorgheni, Julius Mall, centre business, școli și universități, Scala Sopor este aproape de tot ce contează pentru tine.